noi, organizațiile de fermieri din România, cerem de mai mulți ani Guvernului României să remedieze o greșeală foarte mare care a făcut-o la 1 ianuarie 2007, interzicând, fără să ne ceară nimeni în mod expres, cultivarea OMG-urilor. Sau dacă știe cineva din guvern sau de undeva, că ar fi cel mai mic pericol, noi am fi primii care am fi împotriva cultivării acestor culturi, pentru că, în primul rând, suntem și noi consumatori. Deci noi nu vrem să cultivăm niște culturi periculoase în niciun caz. Noi vrem să fim eficienți și să încercăm să putem cultiva terenul România în condiții de eficiență maximă, să fim profitabili, să crească nivelul de trai, că, după cum bine știți, în zonele cerealiere ale țării încă predomină o sărăcie care nu ne onorează deloc. Eu aș vrea să încep să prezint puțin organizația pe care o conduc. Liga Asociațiilor Producătorilor Agricoli din România este o organizație care cuprinde 24 de organizații județene și aproximativ 1,5 milion de hectare de teren agricol. De ce suntem atât de puțini? Suntem atât de puțini regimentați într-o astfel de organizație pentru că, în general, agricultorii din România, după Revoluție, au avut o repulsie față de asociere. Orice asociere a fost apropiată de vechiul colcos și simplu cuvânt îi cam sperie pe unii dintre ei. Ce nu știu, cei care stau deoparte de aceste organizații, nu știu că împreună putem fi foarte puternici, că împreună putem să avem niște achiziții de produse fitosanitare mai accesibile pentru fiecare dintre noi și în felul ăsta mărim rentabilitatea fiecărei ferme. De asemenea, împreună putem face asigurări, pentru că, într-un fel, asigură o societate de asigurări 2 hectare al Nea Gheorghe și, într-un fel, asigură o asociație care are 60.000 de hectare într-un județ. Deci, împreună, fermierii pot să fie mai eficienți și eu am socotit la mine la fermă că numai pentru că sunt într-o formă asociativă și suntem umăr lângă umăr, fermier lângă fermier și cumpărăm împreună pesticidele și îngrășămintele și asigurările, pentru fiecare hectar eu fac o economie de 200 de lei pe hectar, ceea ce este o subvenție consistentă, care nu dau nimeni pe degeaba. Despre ce șanse avem noi în agricultură? Avem șanse uriașe să ne dezvoltăm, pentru că plecăm de foarte de jos. Vorbea mai devreme domnul director general de la Cargill de producțiile obținute în România. Într-adevăr, producția de grâu este rușinos de mică, 2,4-2,5 hectare de grâu este rușinos pentru România, că e producție medie, că producția de porumb anul 2010, cred că a fost de 3,4, e foarte, foarte puțin și floarea soarelui 1,4 tone pe hectar. În timp ce la Uniunea Europeană producția de grâu e de 7 tone, de porumb 8,9 și de floarea soarelui 1,6. Să știți că în fermele din România nu sunt producțiile astea. În fermele organizate bine din România sunt producții asemănătoare cu producțiile din Uniunea Europeană. Bineînțeles că sunt în strânsă legătură cu ploile din România. Pentru că la noi plouă în bărăganul nostru în jur de 400-450 de milimetri și sunt țări din Uniunea Europeană în care plouă 1000 de milimetri și sigur că noi nu vom face niciodată producțiile de grâu din Marea Britanie, pentru că nici nu avem ploile din Marea Britanie. Dar ce putem noi să facem, să dublăm producția? Putem face multe lucruri. Întâi cred că avem nevoie de legi. Legi simple și clare, care să ușureze și viața agricultorului de România, să mărească eficiența și mai mult să lase să doarmă liniștit și pe fermierul de România. Pentru că avem niște legi câteodată de-a dreptul trăznite. Deci, vorbeam despre cultivarea OMG-urilor. Dacă este admis consumul de o autoritate europeană, înseamnă că produsele alea nu sunt periculoase. Dacă în Statele Unite în 13 ani s-a dublat producția la porumb și
și au ajuns la 10 tone de porumb pe hectar, pe milioane de hectare, și noi cu 3,4 tone pe hectar mai avem puțin și o să ne uităm la americani cum vând porumb în portul Constanța, că o să devenim atât de ineficienți dacă nu facem ceva, încât porumbul venit din America de peste mări și țări va fi mai ieftin în portul Constanța decât la mine la fermă. Pentru că, deși există tehnologii care să poată să ne conducă la producții ieftine, noi preferăm să mergem înainte pe calea asta. Deci e nevoie de decizie. Nu să ne consulte pe noi, să consulte oamenii de știință, să-i întrebe, este sau nu e periculos? Dacă este, jos pălăria, nu cultivă. Mai sunt, spre exemplu, impozitarea terenurilor agricole. Este amuzant, dar dreptul. Terenuri vecine au impozite, unele de 10 euro și lângă ele de 20 ceva de euro. Același teren, aceeași calitate, numai pentru că este în extravilanul orașului, dublează, practic, impozitarea terenului agricol, ceea ce e total în neregulă. Nu avem o lege care să ne protejeze în caz de Doamne ferește, de o secetă agresivă sau de un gheț în iarnă. Noi nu mai avem nicio lege. Nu asigură nimeni în România seceta. În 2010, din 3 milioane de hectare aproximativ foste amenajat la irigat, s-au irigat aproximativ 70.000 de hectare. Doamne ferește de o secetă care a fost în 2003, în 2002, în 2007, că atunci nu o să vorbim despre sisteme de irigații și de irigații. Noroc că domnul ministru văd că a preluat această temă și că sperăm ca într-un interval de câțiva ani de zile, că nu se poate face bătând din palme, acest mare proiect al României, care a fost început înainte de Revoluție, să fie pus în practică, pentru că este mare nevoie de el. Și aș zice că lângă acest proiect și lângă proiectele de reabilitare a tuturor sistemelor care există la ora asta și care sunt casate, dar care ocupă, cred că, nu greșesc, dar cred că 10.000 de hectare de teren arabil, deci canalele există pe teren, stațiile de pompare au fost vandalizate. Totuși, lucrul cel mai greu care se întâmplă în ziua de astăzi, scoaterea din circuitul agricol și cumpărarea terenurilor din fața unor investiții, este gata făcut și se poate face ceva acolo. Deci se poate iriga. Trebuie să ne trezim, trebuie decizie. Fermierii singuri nu pot face lucrul ăsta. E la fel ca și cum ai construi o autostradă, nu toți șoferii se apucă să facă o bucată de drum. Trebuie să fie investiții făcute de stat și statul își recuperează banii prin impozitele și taxele care se plătesc mai mari datorită creșterii producției pe aceste suprafețe. Sigur că dacă ne uităm la terenurile din România de după 2007, eu aș zice că an de an, și majoritatea știți că circulați în România, majoritatea suprafețelor lucrate, repet, în ferme organizate, și mă refer aici la suprafețe de măcar 100 de hectare, terenurile arată din ce în ce mai bine, pe de o parte că din cele 800 și ceva de substanțe cu care se lucra până mai de unezi, acum lucrăm cu vreo 300, produsele au început să fie de calitate, fermierii din România au început să uite mai mult spre calitatea și eficiența produsului respectiv și câmpurile deja, cred că sunteți de acord cu mine că multe din câmpurile din România încep să arate, au oarecum tentă occidentală. Sigur că sunt multe cauze pentru care producțiile sunt așa mici. Media o dă cei care lucrează terenuri fărămițate, terenuri pe care nu se poate face niciun fel de tehnologie, încă să mai ară din nefericire cu calul. Vedeți asta și pe la televizor și după ce că se fac producții foarte mici și ele de cele mai multe ori sunt și de proastă calitate pentru că nu asigură niciun tratament, niciun erbicid și sunt și pline de burieni și sunt de regulă produsele care strică prețul pieții pentru că omul care culege grâu vara după o tarla de 2 hectare n-are combina, așteaptă combina. Vine combina dacă nu are transport și vine unul care îi dă orice preț, îl acceptă, că nu are ce face, nu are unde duce grâul și este pus
ca an de an, în fiecare an, din pensie, din banii copiilor la oraș, de unde, de neunde, să-și reia ciclul de producție, motiv pentru care în multe zone ale țării au rămas multe terenuri nelucrate. Din fericire, prețurile la produsele agricole din anul 2010 au revigorat oarecum cultivarea terenului. Cred că anul ăsta au fost introduse în circuit multe suprafețe care nu erau abandonate anii trecuți. Lucrul ăsta se va simți probabil la producția anului 2011 și eu sper că în anul 2011 România să exporte produse alimentare mai mult decât importă, pentru că în fiecare zi suntem arătați la televizor, noi agricultorii, că prea scumpim mâncarea, că facem fel de fel de lucruri care mai trăznite. Vreau să vă spun că din totdeauna prețurile produselor agricole au avut fluctuații. Dacă știți, în Moromeții erau prețuri de la simplu la dublu și pe vremea aia. Și acum, când vorbim despre scumpiri, trebuie să fim foarte atenți, pentru că dacă raportăm scumpirile la un an în care fermierii nu și-au recuperat prețurile la producția lor, e în neregulă, nici oamenii nu trebuie să muncească degeaba. Iar dacă raportăm prețurile la producția anului 2008, spre exemplu, creșterile nu sunt așa de fantastice cum se arată în fiecare zi la televizor. Să mai știm un lucru, că agricultură fără eficiență economică nu se mai poate face nici în România și nicăieri în lume, că eficiența economică înseamnă profit, că mașinile agricole costă foarte, foarte mulți bani și că pentru fiecare 1000 de hectare pe care lucrează un fermier, după părerea mea, trebuie să aibă investiții în utilaje agricole de minim 1.000.000 de euro. Altfel, nu poate face agricultură performantă. Iar cred că, și cu asta vreau să închei, trebuie să spună cineva oamenilor că dacă au 1 hectar sau 2 și vor să le lucreze și continuă să se încăpățâneze să le lucreze singuri, să știe de la capul locului că o vor face cu bani din buzunarul propriu și că singura soluție ca ei să continue să facă agricultură este să se asocieze. Dacă nu se asociază și continuă să încăpățâneze, să lucreze cu hectarul și cu hectarul și cu hectarul, o să tot muncească și o să tot plătească și o să trăiască nefericit. Mulțumesc!